Elevii, profesorii și părinții elevilor de la o școală din comuna Mureșană, Sânt Paul, se plâng că o profesoară îi admonestează verbal și fizic ori de câte ori are ocazia. Chemați să o liniștească pe femeie, polițiștii au simțit pe pielea lor mânia zeului didactic. Numai că acum ulciorul n-a mai mers la apă. Femeia a dat peste un polițist care, fără multe vorbe, i-a răspuns cu aceeași monedă. Tu de ce vrei să pune? Nu vreau, doamnă, cine-a făcut rămâne. De ce? Tu de cât ai pus mâna pe mine? Nu mă trage, fia. Tu te mă trage, apăs la o pană de rupei. Tu de ce pui mâna de 100 de ori pe mine? De ce? Despre profesora din imagine se spune că este extrem de exigentă. Profesorii spun că de mânia ei nu scapă nici elevii, nici profesorii și, după cum se poate vedea, nici polițiștii. Totdeauna era care făcea scandal, ea ieșea că se face discriminare în comuna asta, că copiii de etnie romă nu sunt așa învățați ca românii. Să mă jure, să mă facă toate fericite. Eu nu sunt violentă și știe toată lumea, că eu totdeauna m-am comportat. Nu, ea e